Salutare tuturor! Numele meu este Fabian și bine ați venit la un nou video. În săptămâna ce tocmai a trecut s-a desfășurat cea de-a doua etapă a campionatului The Romanian Job organizat de Racing League Romania. Etapa s-a desfășurat pe varianta 1966 a circuitului stradal de la Monte Carlo în simulatorul Assetto Corsa. Fiind lider după prima etapă, cea de la Donington, al cărei rezumat îl puteți viziona în linkul din dreapta sus, obiectivele mele pentru etapa de la Monaco au fost simple. Să continui cu curse curate, să obțin clasări cât mai sus și implicit cât mai multe puncte pentru a mă distanța în clasamentul general. Dar, înainte să trecem să vorbim despre dacă mi-am îndeplinit aceste obiective, aș vrea să vă invit să vizionați un tur rapid al acestui traseu și un mic ghid, să spun așa, din partea mea. Și așa începe un tur la Monaco 1966. Avem linia dreaptă, start-sosire, unde se merge până la finalul ratio-ului vitezei a treia, după care se frânează pentru San Devot până la 110 plus km pe oră, de data aceasta ne fiind nevoie să facem un ocol din stânga în dreapta al intersecției. Avem urcarea către Masene, frânarea în vârf și lungul viraj de stânga și apoi un viraj scurt de dreapta, Casino Square. După care avem coborârea către Mirabeau, un viraj din nou foarte tricky pentru această mașină cu tracțiune față, foarte ușor să ratezi ușor apex-ul aici. După care avem faimosul lac de pări, de data aceasta nu este Fermon, este Station Herpin. După care avem curba Portier, cam aceeași variantă ca și în zilele de astăzi. Și de data aceasta, în varianta trecutului, tunelul este unul mult mai scurt și față de circuitul din zilele de astăzi, nu este Nouvelle-Chicane, curba care urmează, ci Chicane du Port, o șicană care se ia în această mașină cu gazul la podea, după care frânarea aproape de un dâmp foarte periculos în curba Tabac, care în ziua de astăzi nu mai are un dâmp, este pe asfalt neted, și apoi venirea către ultima curbă, care este chiar un ac de păr, ce se numește gazometr, și suntem din nou pe linia de start-sosire și ajungem la finalul turului. Iar acum să trecem la sesiunea de calificări, care a fost mult mai liniștită și mai organizată, cel puțin și pentru mine, decât sesiunea de calificări pe care am avut-o la Donington.
Și după cum ați văzut, am obținut locul al doilea în calificările pentru prima cursă, un rezultat foarte bun ce îmi oferea linia interioară la atacul în primul viraj, San Devot, dar în același timp îmi oferea un alt avantaj crucial și anume cel de a nu pierde poziția dacă atacul din primul viraj nu este unul bun. În minutele ce urmează vă voi prezenta rezumatul, să spun, sau highlights-urile din POV-ul meu din prima cursă.
Și după cum ați văzut, am obținut, după un start mediocru și după un mic contact și aproape un virajul complet ratat la coborârea către Mirobo, un loc 2 excelent, un loc 2 care aproape că nu mai sperasem, dar care l-am obținut cu multă atenție și răbdare, și un loc 2 care mi-a oferit avantajul extinderii ecartului în clasamentul general, deoarece Vlad Tănăsescu, câștigătorul primei curse, a avut 0 puncte după prima etapă de la Donington. În minutele ce urmează veți vedea highlights-urile celei de-a doua curse, de data aceasta nu doar din POV-ul meu, ci și din POV-ul comentatorului, să spun așa, Alexandru Șiclovan, care a reușit să facă stream acestei curse pe canalul de YouTube Racing League Romania. În această cursă am plecat de pe locul 14, deoarece, așa cum am spus și în montajul etapei de la Donington, primii 15 clasați din prima cursă pleacă în ordine inversă în cea de-a doua cursă. A fost o cursă plină de evenimente și o cursă în care chiar am fructificat această clasare proastă în grilă.
Vă spun cum s-a terminat prima, așa pe scurt, că altceva nu mai apucăm să facem acum. Vlad Tănăsescu a câștigat-o, s-a desprins în fața lui Fabian Zarvă, a comis niște mici erori Fabian, Vlad s-a dus la vreo 11 secunde, apoi Vlad în penultimul tur a dat-o și el de gard un pic și în final Fabian a revenit la vreo 6 secunde, dar n-a putut să-i amenințe poziția de câștigător de manșă lui Vlad. Bronzul în această cursă i-a revenit lui Andrei Dincă. Da, deci efectiv super stupid, am atâtea ferestre aici, dădusem toate Star Stream, din Streamlabs, dar din YouTube am uitat să-i dau încă un live manual. Am văzut că tot curg aici comentariile, am zis suntem toți aici, nicio problemă, înseamnă că totul merge bine, dar sunt pe altă planetă, nicio scuze. Da, ăla galben mâncă ulei. Cred că multe mâncau ulei la Monaco în 66 și miniurile astea vechi. Nu-mi imaginez că în micuțul lor habitaclu mai aveau loc și de niște bidoane de ulei. Deci, hai să vedem măcar cursa a doua împreună, încă o dată îmi cer scuze pentru situația creată. Chiar nu înțelegeam de ce se plângea lumea că nu începe la fix, că treabă românească, că una ca alta. A început la fix, vă spun sigur, dar doar pentru mine, a fost private show de data asta. Bun, bine că mai sunteți pe aici, ce să zic, sunteți, nu știu, meritați niște cadouri, așa, monument de răbdare, ce pot să spun, pentru faptul că ați stat mai bine de jumătate de oră să așteptați, ceea ce era foarte liniștit aici, nu era nicio problemă tehnică, nu era ceva care să ne împiedice să ne facem treaba, doar un buton bucurcaș, un buton pe care cu 2 zile l-am găsit, dar e drept setup-ul de iRacing mi-e mai familiar în această perioadă, mai des s-a întâmplat să fac stream-uri de acolo și organizarea ferestrelor e un pic mai eficientă. În Assetto mă bucur că Vlad face acest campionat, aveam nevoie de ceva interesant, ceva care, iată, să atragă o grilă atât de plină și de frumoasă, dar e drept, suntem un pic ruginiți, v-am cam privat de 30 de minute de distracție. Deci, cine mai e aici, putem intra în dialog, putem să ne distrăm și împreună, nu numai separat, dar vă anunț, prima cursă a fost super nice, super polite, lumea s-a descurcat excelent, n-am văzut pile-up-uri mari, caramboluri, nenorociri, chestii de genul ăsta. Aici, șicana asta, în varianta ei veche, e punctul cel mai interesant al turului de circuit, urmată de acest viraj cu săritură, vechiul tabac. Avem aici, iată, un incident și vedem cum era pe atunci Monacoul, cu un act de păr foarte simplu, clasic, iată, ca ultim viraj. Hai să parcăm și camera car-ul, altă chestie de care tot uit. Ne-am întors așadar. Deci mult mai simplu, se ocolea piscina pe atunci descoperită pe cealaltă parte, nu mai erau toate virajele astea din sectorul al treilea. Ovidiu Serghe, iată, este liderul acestei curse, iar Fabian Zarvă s-a descurcat bine pentru a urca până pe locul al doilea, Alex Turchina pe 3, Alex Erceanu pe poziția a 4-a și iată ceva incidente aici, ce s-a întâmplat. Uite că de data asta avem un blocaj și Vlad Tănăsescu, câștigătorul primei curse, e parte din el. Hai să vedem cine o ia în direcția potrivită. O ia și Vlad, dar aici s-a pierdut foarte, foarte mult timp. Deci, din nou, o situație în care avantajul este pentru Fabian, care se apropie de Ovidiu Serghe și compensează ceea ce a pierdut în prima manșă. Vlad Tănăsescu e la mai bine de jumătate de minut acum, pe locul 20, și de a avea o cursă perfectă de acum, eu cred că la Fabian și la încă câțiva nu va putea să ajungă, iar din Pluton mai multe semne de întrebare se ridică. Iată schimbarea de lider, Fabian trece pe prima poziție încă dinainte de a ajunge în
de păr. Ovidiu Serghe încearcă să se țină după el, dar dacă e să ne luăm după ce am văzut în prima cursă și fără această eroare, tot putem afirma că Fabian are clar ritmul mai bun. Cei ce au mai avut un ritm interesant în prima cursă a fost Cristian Pfeiffer, multă vreme pe poziția a treia, Horațiu Frâncu, am zis de Andrei Dincă. Hai să vedem Dincă pe unde e. Uite-l aici, e pe 6, la interesant când se întâmplă așa ceva. Atenție, 1.48 din partea lui Fabian Zarvă. A avut de suferit a pierdut timp clar, sperăm că n-are și daune, la depășirea unui pilot întârziat. Iată, rămân doar 3,8 secunde, construise un ecar semnificativ față de Ovidiu Serghe, însă în turul precedent mare parte din acest ecart s-a risipit pe fondul unei erori. A fost aici o depășire a lui Vlad Tănăsescu. Mare atenție, Serghe revine la 4 secunde. Zarvă trebuie să se concentreze, mai are piloți întârziați în față, pe Mihailă și poate îl va prinde și pe Sas. Rămâne de văzut, pe Mihailă cred că îl va prinde totuși în ce a rămas din cursa asta. Nu-și permite să mai comită încă o eroare. Dacă vrea să devină primul pilot cu 2 succese de manșă în actualul sezon. Hai să vedem și de această dată, iată, mai sunt destule secunde pentru ca Zarvă să mai aibă parte din tur. Nu poate să slăbească ritmul și să treacă linia de sosire acum, în ultimul viraj, și mai sunt 30 de secunde în momentul de față până la finele timpului programat. Deci intră în ultimul tur Fabian cu 5 secunde în fața lui Serghe, care e talonat de Dincă. E și pilot întârziat acolo, dar ambii au trecut. Dincă mai rapid cu 80, însă are nevoie de mult mai mult în acest ultim tur. Are nevoie, ce să mai de o greșeală a lui Serghe pentru a lua locul al doilea, altfel e Ovidiu pe 2. Și, cum spuneam, plutonul s-a rarefiat, chiar dacă Horațiu Frâncu recuperează 1,4 secunde, iată, pe turul precedent față de Liviu Voina, tot mai are vreo 2 secunde, deci și lui mai trebuie o eroare a lui Voina pentru a mai câștiga ceva semnificativ. Încă un incident cu Alex Turchina, și iarăși Alex Rad nu încetinește deloc acolo, și Vlad Tănăsescu, așadar din rău mai rău, cum spuneam, pentru Vlad. O primă cursă la discreția sa, a doua nici de cum în același spirit. Unde e Fabian, unde e liderul cursei, iată la ultima trecere prin șicană, lasă destulă marjă pentru a nu periclita rezultatul și după ce a câștigat prima cursă a sezonului în etapa precedentă, iată și aici la Monaco, loc 2 în prima cursă, urmat de victorie în cea de-a doua, practic se distanțează de adversari în clasamentul general după un succes pe varianta aceasta istorică a circuitului de la Monaco. Fabian Zarvă este câștigătorul vostru. Serghe rezistă în fața lui Dincă în lupta pentru locul al doilea. Și, dragilor, am obținut o nouă victorie în seria The Romanian Job, o victorie la care nu m-aș fi așteptat la startul acestei curse, dar după niște prime tururi magistrale și un management al ritmului foarte bun pe parcursul cursei, exceptând ultimele 2 tururi, am reușit să obțin cea de-a doua victorie din acest sezon și cea de-a treia clasare pe podium, un lucru absolut extraordinar ce cresc considerabil șansele la titlul acestei serii, titlul de campion, bineînțeles. Am ajuns la 41 de puncte în clasamentul general, cu 16, dacă nu mă înșel, mai multe peste următorul clasat, Andrei Dincă. Iar astfel, dacă la următoarea etapă, cea de la Thompson Road,
închei etapa la încă 9 puncte peste Andrei, eu devin campionul acestei serii la debutul meu în Racing League Romania, ceea ce ar fi un lucru extraordinar și mi-ar confirma talentul pe care nici măcar eu nu am putut să-l descoper în ultimii ani. Dacă v-a plăcut acest montaj, nu uitați, dragilor, să-mi lăsați un like. Dacă aveți o sugestie, puteți să o scrieți în secțiunea de comentarii. Iar până data viitoare, vă doresc tuturor toate cele bune. Pe curând, la revedere!